bine v-am găsit la un nou video. Astăzi ne jucăm Brawl Stars din nou, pentru că s-a băgat un update și cu Rareș, care și el face un episod pe canalul lui de YouTube. Haideți să vă arăt, vedeți? Deci am luat din nou de la 1 și mai trebuie să fac 75 și se face foarte ușor, pentru că, da, și el vorbește și haideți să dăm ready. Nu da ready, pentru că trebuie să vină și Sebi. Ok, Stu este Rareș și să vă abonați la Rareș la Rareș 48 Flash. Da, nu o să găsească, deci trebuie să căutați Brawl Stars de rupe. Brawl Stars de rupe și apoi o să găsiți, când se termină meciul, o să găsiți 3 brawler. Primul o să fie ăla, cel din mijloc o să fie brawlerul Rareș, adică Samuel Raps. Adică Ronnie Raps. Hai odată, intră, Sebi. Intru. Ok, deci... Suntem în formă de 3. Exact. Pentru că nu se poate. Îl jucăm și pe Sebi. Stai să fac codul Mădălin, bă, dar ce să-mi zice oare? Haideți să vedem dacă îi pică lui ceva. Numele curcupeu, aoleu. De ce? Lasă-l de acolo. De ce nu l-ai? Skin-ul, ce skin-ul să băgăm acolo? Noi. Uite, ăla era ăla cu robotul. Toți erau. Niciun Ok, hai, scrie, bagă codul. Ai băgat codul? Nu încă. Bagă-l odată. Mi se mișcă ca acolo. Să vedem ce cod am. Acepșoarele. Da, BT1, ok. Hai să vedem BT1. Să vedem dacă îi pică ceva. 64, m-am dus. Băi, 64! Ați văzut? Oh my am avut God! noroc, am avut noroc. Am crezut că îți pică un brawler și bine. Am avut noroc. Ok, este perfect. Vedeți, ăsta, cum îl cheamă? Cum îl cheamă pe skin-ul tău? Gigi. Să băgați Power League. Power League, știu. Ce să băga? Power League. Power League. Jucăm la Power League. Nu, hai să ne facem quest-urile. Eu cu din avem cu ăsta. Stai să... Hai că trebuie... Da. Ce? Eu n-am Power League-ul. N-ai Pentru că n-am 4000 de trofee. Pot să-mi dau bluza. Stai să-mi dau bluza jos, că mi-i cald. Da, schimbă-te în alt brawler, te rog. Dar de ce? Că pe ăla am quest. Da, Sebi, tu n-ai... Dar stai să văd. Schimbă-te, că vreau să văd ce quest-uri. Mariane. Și pe Nita nu vreau, pentru că primesc foarte puțin bani. Schimbă-te tu. Așa. Da. Hai serios. Nu, n-am quest, nu. Dar uite-te la quest-uri, să vezi ce quest-uri ai. Nu, vreau să încerc gadget-ul care să-l Dă mai mult damage. Îl bag asta. Haideți odată! Vedeți că eu ies din grup. Ok, hai. Stai puțin. Că mă moare Sebi. Vreau să văd, să arăt și eu că am ambele astea pe ore pe mic. Iai. Mă crezi Sebi că le-am? Da, logic. Uite-le. Unul din doi. Hai. Eu l-am pe cel mai bun. Care? Îmi bag dinamita în sucur, cum zic eu. Haideți odată. Îi zic schema dinamita în sucur. Dar dacă îmi și eu joc aici. Nu, fără ce. Nu tu, mă, că vreau să o pună peste mea. Ok. Haideți să începem. Nu, nimeni nu mă ajută. Am înțeles perfect. Suntem proastă. Eu nu știu să joc pe Bounty, deci de-aia vă spun, pentru că da. Bă, tu ce te bagi? Du-te mai încolo. Activate, boy. Ăia, la altea 11 și noi avem 0. Bravo! Dar du-te mă mai încolo. Cum pe unul cheamă The Fish? N-am vrem. Trebuie să omorâm stuul lor. De ce? Ah, da, am văzut. Dacă... Uite-ți tu! Le-am omorât tu. Sara, ce faci? Ne plimbăm, uite așa. Holy shit, holy. Ei, bitred. Eu fac aproape toată chestia în... Nu mai sta pe mine. Bă, dar mai du-te încolo de iubit. De ce stau cu 4 băieți?
Pam, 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 param, param, pam. O să pierdeți. Da, știu. Da, pentru că ăștia nu mă lasă să dau o altă planșă. Pentru că ei se joacă numai pe porcăria asta de bani. L-am omorât pe... Băi, Aoleu, și tu, hai mă doare capul. Da, și ce? Nu câștigăm, deci nu-i bun. Mă doare capul. uite, dacă pierdem meciul următor, nu mai jucăm. Jucăm la... Da, și atunci mie să-mi scade trofee, așa, ai mulțumesc, Rareș, mulțumesc. Nu, dacă pierzi un meci, înseamnă că nu-i bună planșa. Da, Dacă pierzi un meci pe toate planșele, nu-i bună nicio planșă. da, te mai cur. Și atunci nu mai joci dacă pierzi meci pe fiecare planșă. Da. Bine, păi cel mai bine știu pe Showdown, dar nu cu tine, mai ales cu Leon. Hai să jucăm cu așa. Să jucăm... Unde să jucăm? La Brawl. Nu. Să jucăm fotbal. Aici, îți place? Da, îmi place foarte mult. Hai să dăm gol. Holy shit, am cel mai nașpa. Dar măcar că... Stai. Nașpa! Știu că e nașpa. Ce-i nașpa? Că joc cu Barley. Am quest pe el, E ce să fac? foarte bun. Barley la... Da, Barley bun la La Brawl, da. Mordecai. Încă Mordecai. Care e bun să bine? Cât e ceasul? Ah, ok. Tu e speedrunner, adică pam, pam, pam. Tara, ce faci? Abia acum am descurcat. Am vezi? Abia acum n-am net. Digica pare că ăsta nu prea își face treaba. Hai, bravo! Băi, da, mai curățat! Printă-l, dar nu mers. Printă-l. Că m-a prins ăștia. Uaia! Uai, ce mai curent. Bă, nu te cred! Deci dacă n-am făcut până la ultima dată, dădeam gol. Cu spart zidul. Pasează, Sebi. Domnie. Ăsta supără pe mine că mă mergi dintr-o parte. Du-te-mă mai încolo. Aici le-am tăiat Acum. alea. Le-am tăiat Hai, alea. Deni. Hai. Hai, Deni, că e a tău. Deni, du-te către poartă. Dacă nu dai, tot așa. Așa. Aoleu, bine. Aici jucăm toți trei, suntem în aceeași încăpere și... Încăpe. Ah! Acum am Gol. înțeles. Iar schimbăm mapa. Că Da! Glumeam, mă. am dat să pilul. Dă-te... Dar du-te mă mai încolo, ce Eu faci tu trebuie aici? să fac win. Eu am 50 din astea, voi câte aveți? Ready. 0. Ready. Deni. Ah, da. Hai. Oh, doamne, Amenu. Ameno, da și Deni ready. Bine. Bun, poate câștigăm tura asta. Poate, da, cum avem mai. Hai, mor. După vrei să schimbăm planșa? Nu. Pentru ca să deschidăm. O să pierdem. Mulțumesc. Rareș, adică Tara, de ce ai murit? Mama avea 1 viață! Bună viață, Bulu. Bul. Nu, să te doare la dodaș. Yeah, boys! Dar stai acum. Stai tu acolo. Eu stau. Ați murit ta, amândoi. Deodată. Hai că poți! Du-te, mă, mai încolo. Du-te mai încolo. Vine bun Este, pe mine. nu. Fraierie, vine Mita o fraierie, golul e a meu. Gol. Yeah! Da, puteam mor. Așa se câștigă meciul easy. Ce vă mai trebuie? Bani. Au! O să mai dăm și play again. Nu, că eu nu am play again. Pentru că voi ați ieșit. Bă, Sebi, bă! Ce-a făcut? El și-a făcut brawlbox-ul. Dar de ce n-am primit din astea? Dar dacă pierd, primesc din astea. Rareș! Dar Nu dacă știu de ce. voi ați primit? Nu. Eu n-am primit deloc.
Eu am primit. Uite, am 50. Asta 50. Păi da, 50. Mă joci, trebuie să joci de 3 ori și ai 250 de redise. Ai grijă, mă, la pupucii ei. Asta hai să mă descalc și eu. Să fie mai Bă, am o idee. Să-mi strâng un mini-box, un big-box. Dar până la tare să... Cine mi-a dat 3D? Eu. Să vină, vedem. Da. Sper să nu mă împingeți. Că eu nu stau bine aici. Aoleu ăsta. Doamne, mor. Cred că o să mor. Așa, am o șansă. Ce faci, cotu? N-am nicio șansă. Mamă, eu cu ea. Hai, Tara, hai. Hai, Tara, hai. Hai, Tara, hai. Dar nu mai aveam multă viață, că voi doi ați murit. Ați murit. Oh, vai, oh. Mamă, ce-o dat-o, băi, și mă bun. Cum o dat-o. Cine se duce acolo, moare. Ne-am dus. Ne-am dus toți. Ne-am dus. Ok, deci... Ne-am dus. Am mai făcut un episod... Dar stai! Am mai făcut un episod de Brawl Stars, asta, dar nu mai postez. Nu știu cum e. Ce te uiți, mă? Mai trebuie să joci odată și... Eu lasă-mă în pace că voi nu știți să vă jucați pe ăsta. Un meci mai jucam. Oh, nu am ăsta. Nu jucăm pe Nu, că eu nu știu. Deci nu știe pe mine. Faci, mă. Nu jucăm ăla. Dar nu, dar... Nu eu. Ready, ready. El m-a apăsat. El. Voi ați desenat pe pereți. Ce? Voi ați desenat pe pereți. Da. Când am fost mai mici. Vezi două prize acolo? Da. Da. Eu nu stau așa, eu așa stau. A trebuit și asta așa. E mult mai bine. Ce bine e! Eu stau așa. Eu Bă, dar nu te Dar atingi pe spate. mă arunc acolo. Dar ce mulți, știi ce se întâmplă cu Sani, că-s mulți. Pe bune, care Că-s vor prea asta. mulți pe mapă, joacă prea mulți acolo. Trebuie să ieșim, gen. Nu ies. Nu ieșit. Trebuie să vă spate și voi. Gen, ieșiți de pe el. Ok, a trebuit să ieșim pentru că prostia asta de porcărie, de păcăție, așa. Nu-i prostie, Brawl Stars-ul e picate serverul. E picate serverele. Da, dar asta nu contează pentru că noi tot intrăm în forță. Noi tot timpul revenim. Și pe mine mă apagă Pentru că putem. în meci! Suntem în meci! Da, suntem foarte în meci. Foarte în meci. Tu joci. Gol! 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 Hai, nu pentru ceva. Avem net? Se digica pare să fie asta, e normal, da? Nu cred. Sebi, știi că joacă telefonul tău singur, nu? Hai, mă joc eu. Uite, să vezi de mingea. Da, tu ai net. Nu prea. Mai bine, mă duc pe dată mobilă. Gata, știu ce te joci. Easy. Ce ai de făcut? Am intrat pe altă. Eu ce fac? Te uiți la noi. Mă duc pe date, scot digicapar și mă duc pe date. Mamă, cum este aia să pice. Ce? Telefon. Eu mă duc pe digicapar pe date mobilate. Mai Datele mobilate. Hai, hopă tot. Nu pe hopă tot. Hai, hopă tot. Lol. Acum nu dăm hopă tot. Pe moda... Se zice hotspot, nu hopotot. Faci cu hopă tot. Păi, voi ziceți așa. Hotspot. Hopă tot. Hai, Minecraft. Nu vrea Minecraft să zic. Da, bine, eu continui video ăsta. Îl continui. Da, hai să continuăm. Da, de să fie două video într-unul. Da, băi, ok. Asta oprim Brawl Stars-ul.
O să ieșim. Jucăm Minecraft, iarăși toți trei. Și o să jucăm pe mapa mea Survivor, adică... Din nou. O să vedeți cum este camera mea care cineva mi-a spart-o și a pus din nou podeaua înapoi. Sper, da, știu. Și am găsit secretul. Și eu, toți le-am găsit. Ai încerc băgate într-o cameră. Da. Da, și Da, care cu are carne. niște carne. carne, da. Și te-am Eu cer alt secret de-a tău. Balconul ăla. Care poți să ieși afară. Nu mai am secret, doar ăla cu... Ăla nu era un secret de fapt. Parcă n-a știut unde să le bag. Înseamnă că e un templu ascuns. Unde? Pe bune? Da? Că eu nu mai am, doar balconul Dar ce ăla. e în templul ăla ascuns? Am găsit doar un chest și poate mai găsim. Și ce ai găsit Dar în ce e chest? în chest? Nimic. Stai să Nimic vezi. în chest. Ba da, e ceva. Ce îi? Am găsit doar un bloc din ăla. Nu un bloc, un gold făcut. Ce? Doar unul. Da. Oh, Da, da, batem. Hai să batem! Eu le iau. Să-mi facă. Eu iau. Dacă Bine, îl găsești bine. ascunzătoarea ta, că e imposibil să o găsești. Mai bine ne arăt și nouă, te Eu am rog. găsit-o deja și am luat În 3, 2, 1, nu farsă. Bine, am găsit un portal nefăcut și eu am luat ăla. Chestul. Bravo. Hai odată. Și Mie nu mi-arată. da. Da, pentru că tu nu ești pe Pentru că Digi. pe date, știi, să mă duc pe Digi ca par. Asta mi-arată că... Adică nu mai poți să intru dacă... 2, 1. Bine, stai să intru pe Wi-Fi, că altfel nu pot. Deci pe Digi că apare că Da, acum aștept să mi se facă și mi se facă și Ok, mie. băi, noi am intrat. Dar pe ce m-a păiat? A noastră? Da, E sigur? da, e mapa noastră. Deci pe Digi că apare pe tot. Și eu. Nu mi-apare. Eu ies de pe Minecraft, fiind înapoi. Și eu. Nu am ce să fac. Mamă, cât am aici. Băi, deci nu mai știu pe unde. Să ieși. Da, o moarte, poate te respawnezi. Cum ai ăsta? Da. A ce nivel ai ajuns? Nu știu, am terminat, cred că. Ce să termin? Un loc. Da, un joc. Ce tare e așa mai ca să nu se audă din nou cu eco. Și așa se aude mult mai bine. O să mor! O să murim. De ce? Gata. Chiar mai uitați să dai cursa jos. Te-aș mi dau și eu. I-am dat deja. Dar mă că aici se aude mai bine. Dar tu n-ai husă. Dau telefonul jos. Tu nu Să mi-arată. fie și cel mai bun telefon din lume. M-am spart. Nu merge, Sebi. Ha? Nu merge. Bă, deci eu sunt pe Digi că apare că F. Dani, dă-mi te rog, vezi? Trebuie să faci poate datele mobile. Le ai update? Lasă că știe. O facem pe aia grea. Care? Am încercat, am șters odată. N-am șters. Ce poți ai de profil de fundal? Eu cu frații mei. Unde ții Minecraft-ul, Dani? Ai de viața mea, Doamne ferește. Păi da. Până când își face Minecraft-ul. Noi arată-ți mapa originală. Lasă. Dar de ce nu vrei să arăți mapa originală? Te frică? Nu, dar e pe creativ. Nu problem. Mai băgat? Nu. Intră pe mapă. Deci, ieși de pe mapă și intră înapoi. Da. Eu intru pe mapa mea. Bine. Așteptăm. E așa de greu să ne conectăm. Am ieșit și am intrat iar.
Poate. Tata sau să de. Poate de data. Dai aici. Uite! Acum! Acum! Ai văzut-o? Gata. Vă lăs să intre, gata, intră și el acum. Deci când mi se mai întâmplă asta, trebuie să ieși și să intri înapoi, da? Da. Uităm. Ne scriem în jurnal. De parcă așa vrea unul. Tăți am intrat, uite cât îți apare că ți intrat. Și dăm. Sper să nu se miște ca ceapa, ca mie nu știe. Ai de viața mea! Sebi! Sebi! Am găsit rog secret. Că l-am văzut când m-a intrat pe mapă. Eram efectiv așa în aer. Da, mă! Aia e ca să fac. Unde e locul secret al lui Sebi? Nu e al lui Sebi, cred. Dar vreau să sap în jos. E casa, băi! Dar s-a văzut că e ceva colorat și un chest mare. Da. Dar unde e? Băi, Rare își strică camera. Dar nu mi strică, nu sapă. Să sperăm. Eu n-am ascuns nimic acolo. Nu, secretul meu nu e acolo, vă zic eu. Pe bune? Da, chiar. Mi-ați... Ce? Nu mai am pat. What? Bă, Sebi, i-ai luat tu patul să ți-l pui lângă portal. Ba da! Banu, nu l-am. Marian l-a luat. N-are cum. Ba da! Nu pe-a meu, pe-a vostru, pe-a tău, Sebi. Ba nu. Ba da. Ba nu. Și acum mai dorm? Îți dau. Du-te la portal. Și unde e ăla? Că eu nu stau cu voi, se pare. Ce culare vrei? Nu. Hai să dacă am ceva mult. Dar și mă las tu vezi ce faci aici? Roșu și albastru. Voi vedeți ce faceți aici? Da, ce? Aș putea așa să am o cameră? Da. Vă distrug și eu pe voastră, De da? ce? Pentru că voi nu mai am nimic, nicio cameră. Voi vedeți ce mi-ați făcut aici? What? Cu ce? N-ai cum. Trebuie să-mi pun eu porcările astea înapoi, na. Oare cine ți-a făcut-o? Sebi, tu ai umblat? Nu. Nici eu. Creeper, au cum, nu? Cum să intre? Pe ușă. Dar e închisă ușa. Era închisă. Am găsit o oaie de besotun. Bă, mai un pic omor. Lui îi arde de oaie de mică. Da, eu iau lână ca să-i fac patul la Denis. Am eu lână. Nu ți-am furat patul. Și trebuie... El mi-a furat. Cum nu ți-l fură? De pe ce telefona? N-are cum să se conecteze. Da, am cum. Să mă leg gol. N-are cum, efectiv, pentru că... Ba da, am cum. Băi, dacă nu știi chiar, nu știi Minecraft. Dacă Rariș nu intră pe ea, n-ai cum să intri. Exact. Când el îi pe Minecraft. Atunci da. Și când ți-ai dus tu telefonul? Nu te cred, am găsit direct formă. Pe bune. Da. Nu mai trebuie să fac. Cum ai pornit videoclipul? Da. Cu câte minute ai? Nu știu. Modul ai talul meu. 23 de minute. Bine, tu ce l-ai talul tău. Nu vreau nimeni nou meu. Bine, hai să învăț secretele mele. Nu? Cum să faci? Ai! Ai văzut unghiile de gândile mele? Băi, uite-te și tu la Rare. Rare. Rare, ce faci? De ce? Hai, du-te. Dacă aveți o grămadă uși, logică intră, pentru că le lăsat deschise. Și eu nu umblu la secretul meu încă. Mergem
am avut de gând să fac un garaj, dar... nu. Am blocat și napa. Ok, pot face. Hai să facem la Denisa. Pentru că cineva mi l-a furat. Hai. Poate să fie zombiul. Nu-mi Nu pasă. se poate fura. Exact. Plus că nici măcar nu-mi pasă. Nu mai am pat? Rare și mi-mi pasă. Păi! De ce mor? Păi! Când o să înveți să-ți faci un pat singură? Băi, eu sunt într-un bloc, uite! Răspuns niciodată. Am luat și eu niște lână, mai ai nevoie de lână, Rareș? Uite, Rare, sunt efectiv într-un bloc. Dar cât ai? Că nu de mie de după acum. Păi, dar dacă n-am pat, în ce să dorm? Dorm mâna vostru? Nu mă deranjează. Vezi că am intrat prin camera ta. Am intrat prin camera. Acolo unde ți-ai făcut... Aici. Uite acolo în față. Dă-mi. Mersi. Acum am luat. Am plecat. Pa, pa. Ok. E ok culoarea, că în mov spre roz, că ți l-am făcut așa mai fain. O să văd, că nu l-am pus încă. Pentru igiena urechii, eu folosesc Augustinul. Și reclamă. Băi! Unde ți secretul? Unde ți secretul? Am secret! Orice ai face! Ce pică? Ce-o picat? Fură de aici. Iar în loc, de față încă una în loc, se vede bine, dar se vede bine în loc. Ok, da, ți-am păsat. Băi, dar nu... Dar dă-mă mai încet că ne facem episod pe YouTube și ne face rușine aici. Ale viața. Mă jur! Mă jur! Aha, aha. Dar nu pleca, bă! Nu trebuie să pleci! Nu, a plecat. Secretul cu ce? Arătăm secret. Nu mai vin la tine. Dar unde, Doamne, cum să pun patul, că nu pot? Rare! Da. Nu pot să-mi pun patul. Uite. A, da, da. Lasă-mă că știu acum. Gata, vezi, ți-am spus eu că știu. De ce? De ce? Pentru că... Asta fac altceva. Păi, eu că mă duc. Asta am făcut și Brawl Stars și partea a 10-a din Minecraft și cam așa. La mine este partea întâia. Deci, da. Abia să mai fac episoadele Minecraft pentru că îmi place foarte mult să mă joc Minecraft mai nou. L-ai oprit. Da. Dar de ce? Bă, zic că mi s-a salvat. Să-ți faci de bine, nu? Alo! Unde dai, bă? Mi s-a salvat. Tu. Uite ce drăguț e ăsta. Pleacă. Ia asta în Minecraft. Vreau să fac quest-ul. Ok, acum o să-mi pun în... Pot să joc un match cu unul dintre voi? Mă cer mult un match. Am primit aur de la un... Am jucat un match. Am primit aur de la un zombie normal. Siri, putea să ne jucăm un match. Ce pot să fac cu aurul? Nu contează. Armură! Da,
Trebuie să mai de brăl cu mine. Nu fac fost. Atâta trebuie să joc. Un meci. Ce e asta? Asta ultimele. Sunt ceva bombe care sunt cu artificii colorate. Am înțeles. Și cu asta ce pot să fac? Nimic, nu? Cu ce? Cu astea. Cu asta, scuze. Ups. Mă rog, cu ce pot să fac cu ea? Cu nimic. Dar de unde ai chestiile alea? Băi, am fost în lumea aia. Nether. Nu le-ai găsit în... Nu. Hai, care e inventarul șmecher. Uite, și 3 diamante ți-ai păstrat. Păi ce pot să fac cu ele? Mă rog. Usta. Am lână neagră. Am lână albă, 8. Și mai am lână... Mai trebuia să am o lână gri. Dar nu mai am să fac. Pentru că cineva mi-a luat-o. Ei. S-a blocat. Eu încă fac episoduri pentru că, da. Da, pe bune, Rareș. Na, și Rareș se joacă Minecraft-ul la mine. Rareș se joacă... Bă. Ioi, doamne, dar lasă-mă să intru în casă, așa. Ok, se pare că aici mi-e foame. Ar cam trebui să mă duc să mă culc pentru că este noapte. Și o să închid toate ușile. Nu ca alții. Rareș? Cum pot să fac un tablou din camera ta? Nu, ce tablou? Din ăsta. Cred că nu știu de diamant, că nu vreau să-mi folosesc. Ba, 3 diamant să faci tablou, da. Sigur că da. Și dacă dau ăștia regii, trebuie să dau și. Ce e David? Bine, îmi dai un crafting table că ți-l fac. Cadou. Cum nu se face? Ai nevoie de piele. Ai piele? Nu ai. De unde o iau și pe aia? Omori vaci. Sau cai. Duc în căutare de cai și vaci. Super! Dar... Băi. Ce scrie? Tu te mai joci Minecraft? Nu vreau un crafting table. Zic că de acela... Jojo Hans, da. Jojo Hans. Dacă cu pocolini. Pocolini. Zardini. Hai să mă că eu sunt pe video încă. Te-ai făcut o ușă, Sebi? Ai o ușă? Eu. Și în primul rând e un scut. Eu. Bun, te-am urât ca să mai fie aici. Poți să le iau? Vrei și o ușă? Ai nevoie de un iron și de 7 lemn. 7 lemn. 6 lemn, Am scuze. iron, n-am. Nu cred. Un iron ingot. 1 doar. Și de 6 lemn. Nu am, așa-i? Iron ingot. Atunci da. Ok, acum să mă duc. De ce nu că Brawl Ball? Pentru că am menționat. Adică hua Ok, acum mă voi duce la zombiul ăla de apă pentru că vreau să-l omor. Că, de ce nu? se poate îți dă un gold. Da. Eram deja unul, dar mai vreau unul. Dar ce fac? Zi, îmi dai 5 lei. De ce? Da, zi, dacă zi cum, dai 5 lei. Zi. Îmi dai 5 lei.
Ce? 4 lei? N-ai zis faci cu 3 lei. Nu mai bine, 2 lei. Ia mă și pleacă. Are, știam pur din care mai bună la lavă. Mersi. Oricum nu mai am nevoie de ferma de lavă. O să iau eu? De obsidian. Ce să iei? Ferma. Da, să dați eu oricum. Eu n-am ce să fac cu ferma de obsidian pentru că am portalul. Jojo Hans! Bine! Bine. Nu pot să mergem mai Minecraft dacă nu văd și tu. Tu cât ai răspăr, Alex? 13. Mamă! Am ajuns... Oh, Brawl Box, gemuri, Așa? Big Box. Așa, o să vedem? 82. Nimic. Madalin? Da. Nu știu, parcă n-aș mai juca Brawl. Nu știu, nu mai am baterie, nu mai joc pe telefon și nu-l bag la încărcat. Ce? Ce facem? Am 39 de Da, chiar ai să ieși mă. Da, să fii bluză, stai să ieși eu. Na, bine, cam atât a fost și cu episodul ăsta. Ne vedem data viitoare. Pa, pa! Nu uitați de